Vă prezint în continuare aceste două pompe hidrofor de la Ecotis. Ce este foarte important de știut despre ele e că putem să le folosim atât la surse complet lipsite de presiune, cât și la surse cu presiune redusă. Adică pot fi foarte utile și la casă și dacă, să zicem, locuiți la etajul 10 și apa ajunge la dumneavoastră cu presiune scăzută. Ambele pompe au turația variabilă pentru a menține debitul constant, indiferent de numărul de consumatori. Acesta este primul model, modelul Eco 650. Are afișaj electronic, are o putere de 650 de W, înălțime de refulare de maxim 35 de metri, debit de 4,5 metri cubi pe oră, înălțime de aspirare de maxim 8 metri și 6500 de rotații pe minut. Acesta este un model și mai puternic, este modelul APF 204H și acesta, după cum vedeți, are afișaj electronic. Are o putere de 800 de W, 5000 de rotații pe minut, presiune maximă de 8 bari și o putere de refulare de până la 45 de metri. Temperatura maximă a apei 90 de grade Celsius.